obișnuiți, deci să-l înțelegeți, să înțelegeți modul lui de a gândi. Nu știu dacă v-am povestit, într-una din cărțile pe care le-am citit, era deci, o carte scrisă de mama unui copil cu autism. Spunea că copilul, când a ajuns mai mărișor, a scris și el câteva rânduri pe o felicitare și i-a dat-o mamei lui și i-a spus acolo o felicitare că este, deci el ca și copil este norocos că are o mamă care este în același timp și cu autism, dar și fără autism. Adică mama lui ajunsese să-l înțeleagă atât de bine încât copilul considera că și ea este la fel ca dânsul. Înțelegeți? Deci asta dumneavoastră trebuie să ajungeți și dumneavoastră. Deci, deci nu zic să ajungeți să fiți autist, că Doamne ferește, deci să-l înțelegeți, să